Încep. Hai să începem de la Revoluție. Deci, care era poziția lui Ștefan în timpul Revoluției? Ce funcție avea în fabrică? O lucrat la control. A fost controlor. Avea La și control a fost prin sindicat ceva sau Nu. Nu s-a înscris în activități din astea din ce politice, mi-ai zis până absolut. acum, totuși părea foarte cunoscut. De Foarte ce? cunoscut, pentru că totdeauna a avut atitudine față de comuniști, față de ceea ce se propunea. Ți-am spus, el avea părul prins cu agrafe în spate și niciodată nu a acceptat. Deci, la locul de muncă și față de ceea ce se făcea acolo, multe nu pot să-ți dau amănunte. Normal. Faptul că erau acolo, ceea ce îmi povestea el. Cine a fost să candideze atunci? Câmpeanu, ăștia veniți de dincolo. A fost Iliescu, Da. așa, și venise ăștia alți care ziceau că nu candidați voi, că voi n-ați mâncat soia, n-ați mâncat de aia, și atunci el deja umbla, avea ladă galbenă, umbla cu ea prin oraș și cu afișe venea pe la poarta fabricii, împrăștia ca să nu mai candideze, să nu mai voteze nimeni pe... Ai ajuns la candidatură deja. Hai să întoarcem puțin la Revoluție. Așa. Deci, n-a fost lider de sindicat, n-a fost director. Nu. Era o persoană foarte cunoscută. Da, pentru că la Revoluție el a intrat în biroul directorului, care se ascunsese, Clonța, Păglișan. Ok, Așa, eu oricum nu știu și nu, da. Așa. Da. Și au fugit de toți. S-au ascuns și au ieșit la club, acolo unde s-a făcut un meeting. Și l-au scos, nu știu cine era, Clonța, în față să spună oamenilor că fiind Revoluția, sărbătorile, nu mai merge lumea la serviciu, este liber. Și pe urmă s-au intrat în sală, la club, și am participat la o întâlnire, nu meeting, la o întrunire din asta la club unde s-au discutat probleme sindicale, înțelegi? La care am participat și acolo el a luat cuvântul. Și a fost foarte revoluționar și a zis că nu poate să înțeleagă de ce dincolo de gard au fost niște situații și dincoace de gard au fost altele. Pardon, lumea intrase în panică, lumea a început deja să se sperie și le era frică. Și zicea el că de ce să-l votezi cu ăla și să nu ieși puțin să vezi lucrurile altfel, că acum trebuie pusă temelia. Iarăși ești la alegeri. Nu. În perioada asta... Da, oricum deja se vorbea despre alegeri. În perioada asta, probabil făcându-se partidul, au ajuns la Timișoara. Deci că asta a fost, era problema punctului 8, că ei s-au zbătut foarte mult pentru punctul 8 la Timișoara. De ce au ajuns cu Girean la Timișoara? Datorită lor, că au fost o mână de oameni care au vrut să ajungă la Timișoara probabil să vadă ceva. La izvor, la sursă, să vadă totuși acolo. Mi-a povestit că acolo foarte mulți ziariști de la BBC, de la Europa Liberă, i-au luat interviu. A fost undeva scris într-un ziar, el n-a reușit să pună mâna pe el, despre interviul lui. Ți-am spus, s-au luptat foarte mult să ajungă undeva unde era Doina Cornea. Da. La care Doina Cornea a zis, atât de impresionată, mie când îmi povestea, mi se făcea pielea găină. Deci atât de impresionați am fost, pentru că noi cu gerenii am fost primii la balcon. Steagul ăsta a fost primul steag dintr-un oraș martir, ajuns să fluture în balcon. Ca să ajungem acolo a fost foarte greu, pentru că erau miliție, poliție, oștași, armată și nu ne dădea voie. Și când a spus că noi suntem grupul de la Cugir, li s-a deschis probabil o portiță mai ușor de a pătrunde. Au ajuns la Doina Cornea, ți-am spus acolo, au întâlnit-o și pe Ana Blandeana și mai ceva, dar nu mai știu exact ce nume mi-a spus. Și Doina Cornea a spus, măi copii, sunteți copii, sunteți tineri, aveți foarte mult de luptat, aveți grijă ceea ce faceți, de unde sunteți și unde veți ajunge. Coposul era țărănist. Țărănist. De ce s-au întâlnit cu Coposul? A fost o întâlnire undeva, ți-a spus, nu mai știu exact, la Alba Iulia, nu știu așa. Țărănist. Da. L-a apreciat pentru că știa povești multe de la mama lui.
Înțelegi? Mama lui povestea foarte mult despre ce a români, fiind zona asta a Sălajului cu Ipu, cu încă Trăznea, cunoștea foarte mult, a studiat, a încercat să aprofundeze niște... Și aici, uite că am uitat să-l întreb pe Traian, a fost un tip, în fine, revin. Da. Și la o întâlnire în care au fost, el s-a dus și a dat mâna cu coposul și a spus, eu sunt din Șimleu, Silvanie, și a zis în momentul când eu am dat mâna cu el și așa, i-au curs lacrimile. Și aici a fost un semn de întrebare, de ce toți acești seniori, pentru că așa le-a spus, de ce toți acești seniori, când ne vedea pe noi mai tineri și dădea mâna cu noi, le curgea lacrimile. Și toți ne spuneau aceleași lucruri. Aveți grijă, veți avea mult de luptat. Și va fi foarte greu pentru că veți fi puțini și ceilalți mulți vor tăbărî peste voi. Și nu veți reuși, dar aveți foarte mult de lucrat. Bun, asta a fost un. A doua oară, a treia oară a fost problema când a fost cu regele Mihai. A avut o dragoste. Deci când a fost regele Mihai venit în țară, vroia să meargă la București. N-a putut merge că am avut mâna ruptă. Și cum eram cu probleme acasă, n-a plecat. S-ar fi dus un respect, ți-am spus, o căutat de eu cumpărat steagul. Încerca să facă rost de multe documente cu regele Mihai. N-a prea avut de unde. Numai ce știa de la mama lui. Iarăși revin la ceea ce povestea mama lui și de aici s-au legat foarte multe. Când a trecut că mergeau, nu știu de unde veneau, de la Arad sau mergeau la Arad, la Săvârșin, la nu știu ce, de-au trecut pe la Șibod, nu știu care le-a fost traiectoria, s-au mobilizat liberalii, țărăniștii și s-au dus la Șibod. Și acolo a fost lume, poliție, nu știu ce, nu știu cum, că nu le-a dat voie. O zic că în momentul când au ajuns acolo, s-au dat jos din mașină, nu au avut probleme, le-au spus la polițai să le dea pace la oameni, că nu e problemă să dea jos din mașină. Au zis, în momentul când s-a dat jos din mașină, s-a luminat toată partea aia a șoselei, a radiat ceva, o încredere, a venit, a dat mâna cu toată lumea, i-a întrebat ce fac, cum sunt, cum se prezintă situația lor. Toată lumea a plâns, toată lumea s-a plâns, toată lumea a fost bucuroasă că l-a întâlnit și atât. Și atât. Deci a fost o impresie marcantă. Asta l-a marcat o viață întreagă pe el. Mergând la alte meeting-uri, mergând pe la București, mergând pe la alte întâlniri din astea, ți-am spus, a căutat și i-a cumpărat un steag cu 500 de lei. Steagul regelui. Steagul regelui. Da. În momentul când a murit, regele l-a afișat și cu doliu, l-a afectat enorm de mult. Și a zis, dacă n-am reușit să mai facem puțin ceva bine, acum nu se mai poate face niciodată ceva bun. Deci n-ar fi fost monarhie. Dar n-ar mai fi vrut nici ce este astăzi. Dezamăgirea lui foarte mare a fost când a văzut că PNL-ul nu mai are putere. Deci a avut o încredere sau a crezut că atunci cu Constantinescu va veni altceva. Dezamăgirea a fost foarte mare când a spus că nu mai candidează pentru că cineva a învins sistemul. Și atunci el a stat și și-a pus un semn de întrebare. Deci cine este acest sistem? Și cum poate acest sistem să domine atât de multă lume? Sau nu atât de multă lume? Să domine ceva care ar trebui să fie altceva. Bun. Să încercăm să degustăm răspunsul. Hai să revenim la PNL. Așa. De ce Ștefan din fabrică a plecat muncitor din regimul comunist și de ce câteva zile mai târziu la club milita pentru PNL? Deci lucra în fabrică atunci când așa. Deci nu că sau milita pentru PNL. Vroia să dea o idee, o libertate, adică liberalismul înseamnă altceva. Comunismul, socialismul înseamnă altceva. Deci a încercat să ne explice niște lucruri care cred că eu trăind, cunoscând poveștile lui și așa, știam ce vrea.
Și eu, la locul meu de muncă, încercam să spun ceea ce. Cu toate că am fost apostrofată și au zis, care ai fost de la sindicat, liberali, acum, așa, vii da. aici, așa, nu știu ce. Nu. Spunea, ăsta adună, ăsta vrea așa, ăsta la împrăștie. Deci unul vrea ceva bun, unul vrea mai puțin bun. Așa. Deci el a ajuns acolo, a luptat și... Înțeleg că a fost undeva pe la baza PNL-ului cu Gir. Da, că a fost printre primii care i-a fondat. Deci nu mai știu exact. A fost Nu el contează, sau a fost domnul contează. Simedru, profesorul. Bun. Da, domnul... A făcut parte din nucleu. A făcut parte, da, era un sediu micuț acolo pe Paulișta, am înțeles. Acolo s-au întâlnit, acolo au pus bazele. Da. No. Pe urmă au început să vină spre ei foarte mult și a fost Partidul Liberal la Cugir a fost destul de puternic. Încă este puternic. Puternic. Au reușit să pună un primar, au reușit să schimbe care puțin. E de mulți ani primar, e de mulți de ani, laudă lui, da. toată stima, Da. așa. Probabil orașul a început să înțeleagă ceva, să priceapă ceva, să culeagă niște roade, dar dezamăgirea e tot mare. Aici am o întrebare care e aproape directă, să zic așa. Dacă orașul este penelist, dacă Ștefan a fost penelist de la început și până pe vârfurile PNL-ului, cel puțin în Cugir, dacă văd aici în Șimleul Silvaniei un adevărat altar, nu ăsta e cuvântul, un adevărat club închinat PNL-ului și mai ales PNL-ului Cugir, de ce să fie dezamăgit? Ce s-a rupt sau ce nu s-a întâmplat? Ce s-a rupt? În interior era o discuție, se făceau planuri mari, multe, și frumoase, bune, pentru foarte multă lume. Nu zic că n-au făcut și ei. Nu zice asta. Așa. Dar când s-au extins, durerea lui a fost foarte mare. Și să spun de ce. Ai avut director liberal, ai avut administrator liberal, dar pe ălalt acolo l-ai lăsat că a fost de la PSD. De ce l-a lăsat pe ăla acolo? Înseamnă că acolo nu-i lucru curat. Nu se poate ca eu aici să fiu așa și tu dincoace să fii altfel. Un alt pol de putere. Nu se poate. Nu se poate. Da. Înseamnă că voi sus la vârf ați conlucrat, noi proștii de jos ne zbatem și muncim și ne dăm cu pumnul în piept că noi suntem liberali și facem și trecem și voi acolo sus faceți ceea ce faceți. Și pe asta n-a acceptat. Dar a fost prea micuț, singur, adică nu chiar singur, că mai a fost unul Moise, băiatul acela când era puțin băut, nu beat, când era puțin băut, se scula în picioare și zicea, băi, ăsta e adevăratul liberal, ascultați-l ce spuneți, nu-l bârfiți și nu-l judecați pe la spate că el spune adevărul, pentru că are curajul să vă spună în față. Deci au fost lucruri care le-a spus în față și pe mulți i-a durut. Și venea dezamăgit, era foarte dezamăgit și ziceam, atât de rău îmi pare pentru că sunt lucizi, sunt conștienți că ceea ce am spus este adevărat, dar când s-au despărțit n-a mai fost lucruri reale, n-au mai făcut ce trebuia să facă. Seamănă liberalismul din Cugir cu întâmplarea, că eu zic întâmplare, Iohannis? Seamănă. O altă dezamăgire. Da. A fost și pe această cale dezamăgit? A fost. S-a așteptat cu totul altceva. A zis, măi, este neamț, vede lucrurile altfel, l-am cunoscut, am văzut realizări, dar vezi, revenim la Antonescu, ne întoarcem puțin la Antonescu, el a avut nu un gram, o speranță enormă. Și-a dorit atât de mult să fie președintele țării. Revin la altceva. I-a făcut campanie electorală la Ciorbea. În tot munții Apuseni. Deci dă seama. Că era moț. Și a ieșit și a spus, vei ajunge prim-ministru, vei ajunge și a ajuns. Dezamăgirea a fost și mai mare când a avut odată o întâlnire la Alba Iulia sau nu știu ce și nu l-a mai cunoscut. Deci eu te-am ajutat? Ăsta a fost al lui Ștefan. Da. Crezi? Să-i fie. Te-am ajutat. Ți-am făcut, eu n-am nevoie de nimic. Te-am ajutat telefonul. Te-am ajutat să ajungi undeva, să fii cineva și acum am întors spatele. Dar nu o tânjit niciodată după funcții.
Crezi? Da, Mă cum crezi? să nu? N-a Da, tânjit. cum să nu? Pentru că putea să ajungă și mai mare Cred, sunt convins, tot ce văd în jur și în fotografii, sunt convins că a luptat pentru idei, pentru principii, pentru că îl văd în fotografii împreună cu Vadim și parcă nu se leagă. Nu, cu Vadim a fost, nu, știi cum a fost cu Vadim? O întâmplare. Așa. O întâmplare, erau la Alba Iulia. Nu știu pentru ce era de ori fost cu toții acolo la Alba Iulia, nu știu ce s-a întâmplat, ce întruniri au fost, ce... Nu știu dacă nu a fost, nu la Alba Iulia, măi, la Brad, acolo unde e cu Horea, cu... La Brad, da. La Brad, măi, Da. nu Avram știu Iancu, exact să da. spun, sau cu Avram Iancu, deci a fost o chestie de genul ăsta, da. pentru că erau liberalii la conducere atunci și ăsta a fost acolo. Era o sărbătoare națională. Așa că da. cineva, mi se pare, dacă nu chiar din discuțiile avute, dacă nu, dar nu știu unde a fost întâlnirea, dar nu cu Vadim Tudor, cu întâlnirea cu, când a venit Teodor Stolojan la o lansare la Cugir, întâmplarea a fost că așa s-a atașat de el, l-a plimbat, l-a dus, l-a prezentat acolo când așa, au fost de-au mâncat vișli împreună, că cuțit, că nu știu ce, și Ștefan a zis, uite domnule, așa să mănâncă vișli, să știi că am lăsat aici șampanie, așa. Sunt fezandate acum, Sunt gata, bune de aruncat. Bun, deci oricum s-au apreciat. Să spun puțin, la care cineva, acel cineva fiind Nicușor, așa, Liberalul îi spune nostru, așa, băi, Fane, e cam mare pălăria pe capul tău. Deci nu i-a plăcut apropierea dintre Lazoc și... Vadim. Nu Vadim, este Stolojan. vorba de Stolojan. Am gândeam că ai greșit. Nu. Așa. Nu i-a plăcut asocierea, văzând treburile astea între cei doi, nu i-a plăcut. Da. Deci, vezi, Doamne, pălăria era prea mare, nu era de nasul lui să se întâlnească cu Stolojan și să stea de vorbă cu el. L-a lansat pe Stolojan atunci, mă rog, și asta iară l-a deranjat. Adică nu că l-a deranjat, l-a afectat puțin. O zis, oare de ce vorba asta? Pentru că nu i-am luat locul, nu i-am luat absolut nimica și l-a deranjat puțin așa. Bun. Și deci asta spun că întâlnirea asta cu Vadim, exact să spun, o întâlnire. Oricum, în fotografie sunt mai mulți liberali. Da, deci pentru că era și el să duce lângă el. Da. Și el să duce lângă el. Da. Pentru că ți-am spus, ea l-a apreciat foarte mult, că era un om foarte citit, puteai discuta cu el orice și Ștefan a avut problemă cu el pentru cultură. Asta a fost lui direcția principală, a zis cultură. Dumneavoastră sunteți un om citit, sunteți un om titrat, puteți să faceți mult mai mult. Și a zis, nu mă lasă alții. Și a zis, nu se poate, când vrei ceva, dumneavoastră sunteți un om. Deci eu am avut s-a întreținut în discuții foarte, foarte mult, pe teme din astea. Ți-a spus schimb de fular, schimb de nu știu ce, la care s-au făcut niște bani cu niște probleme. Aia mai mult nu știu să-ți povestesc. Așa. Pe timp ce treceau, deci au venit alegerile s-a făcut USL-ul. Cu Crin Antonescu, da. Cu Crin Antonescu. A fost foarte dezamăgit. A fost foarte dezamăgit. Nici nu știu dacă n-a fost atunci pe stadion, atunci la lansare. Uite, nu mai rețin. Dar a fost foarte dezamăgit. Și a zis, măi, asta e, n-avem ce face, poate că va fi mai bine. În momentul când a ieșit Antonescu și a zis unul către celălalt, eu îmi dau demisia, tu îți dai demisia sau nu știu ce, cum a fost atunci, și într-adevăr a făcut gestul și știi ce nu i-a plăcut la el? Luna aceea sau cât a fost el președinte. A făcut niște gafe enorme și iarăși acolo a avut o dezamăgire foarte mare. Că nu trebuia. Mai bine să nu fi fost sau mai bine să nu fi făcut nimic, că poate era mult mai bine. Dar a făcut-o. Așa. Altă dezamăgire în PNL la Cugir a fost mare. A fost mare. Pentru că ți-am spus, niciodată nu erau lucrurile puse în aplicație 100% din ceea ce se discuta aici. Totdeauna vroia să facă
adică să discute prima dată aici și pe urmă să se implementeze în cealaltă parte. Să discutau și să implementau mai puțin. Și probabil aici a fost iar o dezamăgire. Știi că nu era, probabil nu era toată lumea pe aceeași lungime de undă la execuție. Numai la vorbe. Și atunci, de la vorbe până la fapte, există un cuvânt. Mă poți să-l faci, îl faci, nu poți să-l faci, spui că nu mă pot duce, nu pot să-l fac, nu mă leg și cu asta am încheiat discuția. Am avut o discuție cu cineva apropiat primarului și am zis, zic, eu nu am ceva cu primarul, eu cred că cei din jurul lui greșesc. Totdeauna i-au spus lucrul ăsta. Ia auzi, și Ștefan. Totdeauna i-au spus. Mergea la el și îi spunea, primare, sau domn primar, mă rog, da. Așa, domnul primar, ai de grijă cu tare și cu tare și cu tare. Acum eu nu știu lucruri mărunte, așa, dar îi spunea. Asculta, dar niciodată nu făcea mai mult decât asculta. Da. Mai am două subiecte importante, zic eu. Da. Ștefan a fost o piesă importantă în PNL cu GIR. Eu zic că da. Clar, da. Dovedit de faptul că a fost o delegație importantă din Cugir aici. Așa. Bun. De ce Șimleu Silvanii? Că nici aici nu s-a odihnit. Și aici a făcut activitate. Automat aici a intrat. Deci primarul de la Cugir l-a cunoscut pe primarul de aici și a spus așa. S-a mutat cineva de la Cugiri, penelist, așa, și erau iar în preajma alegerilor ceva. Și așa am luat legătura cu... S-a dus la... E cald, îl împingem, îl scoatem, îl... Foarte cald. S-a încălzit. Zi mai Hai mă, ce mai bem? Bem? Și așa s-au întâlnit că s-a dus la sediu PNL. Și știi când, foarte mult, când s-au făcut asta 700 atestare a localității, eu am ajutat, a fost primarul aici, au făcut lucruri frumoase. El s-a dus acolo la sediu și l-a cooptat. Primarul a discutat cu primarul, a avut o discuție, ăsta l-a recomandat acolo la nu știu cine și a avut câteva tentative, știi, așa de... Era un tip liberal de aici, din sat, cu care trebuia să ia legătura și aici iar a fost o dezamăgire, pentru că el era așa. Ai promis un lucru, ține-te de promisiune, trebuie să mergem să facem campanie, trebuie să mergem să... Nu mă bag peste tine, pentru că eu nu am nevoie de post, mie nu mai trebuie, dar te ajut. Vin, te ajut în campanie, te ajut să distribui, te ajut să faci o întâlnire, dar să fii sigur că oamenii îți vin, nu să vină numai, nu știu, 2-3 oameni și n-ai făcut nimica. Și nu promite mâncare și băutură, pentru nu se face întâlnirea pentru a bea și a mânca. Se face întâlnirea ca oamenii ăștia să vină cu proiecte, să vină să spună ce-l doare, cam ce ar avea nevoie, ce puteți voi oferi și ce cer ei și ce puteți voi oferi. Și a fost puțin cam dezamăgit, pentru că atunci când a fost cu cei 760 de ani de atestare, lucrurile au luat un pic de torsură. Un profesor doctor de la Cluj, tot de aici, vroia ca Ștefan să se ocupe de multe probleme, de organizare, de așa. Și celorlalți de la biserică, pentru că ea a vrut prima dată să ia contact cu preotul, pentru că atunci în biserică se putea discuta. Putea să ia o legătură, să poată să facă mâncare, să se poată face o organizare frumoasă, să fie cât de cât așa. Și atunci cei mai vechi din biserică au zis, dar de ce vine ăsta numai de acum? Și ei erau liberali, că am înțeles că și părintele de aici e liberal și consiliul ăla e liberal, dar de ce vine ăsta de acolo numai acum să ne dea ordine și să ne comande? La care el a fost foarte dezamăgit și din momentul ăla s-a retras. A zis, eu nu vreau să pun presiune, ură și dușmănie pe nimeni. Mie nu-mi trebuie post, n-am nevoie de nimic, eu am vrut să ajut. Cu drag, mă ruga primarul, cu drag am vrut să ajut să fie lucru frumos. Nu se poate? Mă retrag. Înainte de a se întâmpla ce s-a întâmplat, lucrurile cu PNL au fost sub toată critica. Orban dăduse greș în foarte, foarte multe. Deja dezamăgirea era foarte mare.
Revin la acel Moise care spun, bă, ascultați de omul ăsta, pentru că atunci când vorbește spune lucruri reale, dar el nu spunea lucrul ăsta numai când era puțin băut, așa. El cu Orban, cu PNL a fost și zicea, Doamne, să cadă, să se prăbușească, să se ajungă ca țărăniștii, să nu mai fie nimeni și pe urmă de acolo cineva să vină să facă reconstrucție. Da. Deci în cazul ăsta aș avea curajul să mă bag. Nu mai ai ce face, trebuie să ai putere, trebuie să ai și cu ce? Nu cu bătrâni, nu cu oameni în vârstă, cu tineret. Că poate totuși, el a fost foarte dezamăgit că tineretul nu prea mergea la vot. Și atunci nu poți să vii să ceri tu, dacă nu te-ai dus să participi. Tu te, domnule, votează. Da, ai ajuns să votezi din rău cel mai mare sau mai mic, să votezi cel mai mare sau mai mic rău, l-am făcut. Dar du-te la vot. Ce vârstă avea la Revoluție? Păi minus 32 de ani, 72, 70, 40 de ani. De-aia plângea Coposul când zicea tinerilor, acum a ajuns Ștefan să se uite la tine să zică acolo ar trebui acolo să fie. Tot timpul el a spus tineretul. Să-l încopteze tineretul pentru că să-l facă să iasă. Îi plăcea foarte mult să meargă în campanie electorală, dar să fie și tineretul cu ei, că era și tinere liberal. Da. Și erau mulți copii care mergeau cu el și îl ascultau. Îi plăceau mult ce le povestea. O parte acum e la conducere, al de Da. Și el acum tot pe principiul ăsta mergea. Măi, tineret, să vină tineretul, nu ceilalți, că încă în cei de vârsta mea, care mai cred încă în Iliescu, mai cred încă în lucruri de genul ăsta, n-ai ce le face. Nu cumva de aceea am avut și primar tânăr liberal acum 20 de ani, 25 de ani? Probabil. Ce l-a propus pe Teban? A făcut campanie electorală el. Iată. El a ajutat, a făcut campanie electorală, a ajuns Atanasiu, ministru, a ajuns Simedru, zicea alu frate Mircea Lurelu Iosif, Mircea Iosif, băi, Fane, mă, mai pui mulți directori. Măi, Fane, mă, tu ai făcut pe ăia așa, când făcea campanie, mergea pe la Sebeș, Alba Iulia și nu știu ce toți. Nea Fane, purtător de cuvânt te facem, Nea Fane te facem. Toți au uitat de el. În schimb, primarul cu cum îl cheamă? Nu Mihai Nicușor, nu. Și Mihai Nicușor, Muntean. Emil Munteanu. Emil Munteanu, când s-a lăsat de la fabrică, o decontat de la fabrică și a intrat, s-a mutat la PECO. Dar, știi, ori tot așteptat, că așa, că nu știu cum, că nu știu ce, și practic să nu rămână în șomaj, să nu așa, a fost o chestie, nu știu să dau amănunte, ce nu știu, nu vorbesc, cu angajarea, cu Miluț Muntean, deci el a fost un pion de bază. O zis, omul ăsta ne-a ajutat foarte mult, trebuie să facem și noi ceva pentru el. Și atunci l-a angajat, a lucrat la PECO și de acolo a venit la primărie și s-a angajat la primărie unde a lucrat 10 ani. Și... Un ultim subiect. Ne-am întâlnit cu nepotul tău, Traian. Da. Un ardelean verde, mai ales după vorbă. Da. Tu de ce nu vorbești ca el? Nu pot. Nu sunt născută, nu sunt trăită, aici. Nu sunt crescută aici. Dar nici ca un cujeran nu Nici vorbești. nu. În familia mea așa s-a vorbit. Mămica mea a murit la 94 de ani, vorbele ei au fost tot timpul ai deosebit că este din altă parte. Eu la fel mi-am păstrat probabil accentul, deci nu mi l-am impus, deci să nu cumva să te gândești că eu aici am venit și n-am vrut să vorbesc ca ei. Nu. Cuvintele care nu le-am înțeles le-am cerut să mi se explice. N-am știut ce înseamnă aia, am vrut să mi se explice. La rândul lor poate au fost cuvinte care eu le-am scos, le-am exprimat, ce înseamnă aia? Sau cum, de ce, la ce se spune așa sau așa. Până și Ștefan m-a întrebat, bă, de atâta vreme, totuși mai e, da de ce, da cum, da, păi, nu,
dă, sau avea el niște întrebări care mi le punea așa că, mă, de atâta vreme totuși, de ce nu ți-ai schimbat accentul? De ce n-ai schimbat? Nu pot. Cu astea le-am învățat, cu astea mă duc. Deci nu pot să mă duc altfel. Vocabularul ăsta de aici niciodată nu-l voi putea învăța. Nu pot, nu. Putem să facem o anexă la înregistrare? Putem. Steagul este din Cugir, dus la Timișoara și adus înapoi. Adus înapoi. Este un steag important. Foarte. Este un steag valoros, care cred că și-ar găsi foarte bine locul în viitorul muzeu din Cugir. Ți-l dau cu tot dragul. Nu mie. Dar la cine? Nu mie. La altcineva. Viitorului muzeu oficial din Cugir, nu la domnul Voicu. La altcineva nu-l dau. Bine. Întrebarea este, e nevoie măcar de mărturie că acela este steagul purtat de Ștefan de la Cugir? Da, du-te la PNL. Du-te la PNL și întreabă. Arată steagul ăsta și întreabă-l. Uită-te ce bâtă are. Așa. Întreabă-i. Cunoaște cineva steagul ăsta? Și așteaptă răspunsul. Bun. Eu ți-l dau cu tot dragul. Mulțumesc pentru interviu.